Vă salut și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vom prepara omletă țărănească. Tradițională sau nu, îmi spuneți dumneavoastră în comentarii. Voi face o omletă destul de simplă. De fapt, aceasta este și esența omletei țărănești. Trebuie să fie o omletă simplă, cu puține ingrediente, dar foarte sățioasă. Voi folosi cârnați de casă. Am cârnații făcuți de sărbători. Șuncă de casă, șuncă de la Crăciun, un ardei gras, puteți folosi și ardei capia, cum vă place, un ardei picant, știți că mie îmi place să mănânc destul de picant, ceapă și usturoi verde și automat ouă. Voi face omleta din 12 ouă astăzi. Haideți să ne apucăm să tocăm toate ingredientele și să dăm drumul la rețetă. Când tocați pentru această omletă, nu trebuie să tocăm nimic fin. Dacă mă vedeți că o să las șunca, cârnații sau ardeiul mai mare, să știți că așa o facem noi în familie și cred că așa e și rețeta. Pentru că de aceea e omletă țărănească, noi trebuie să simțim exact ce punem în ea, nu trebuie să fie o pastă. De aceea o să las și eu toate ingredientele mai mari tocate. Acum, eu când adaug ceapa, partea albă a cepei o voi pune acum, la început, și frunzele le voi pune după ce adaug și ouăle, pentru că vreau să rămână frunzele cât mai crude și mai proaspete. O să vedeți ce gust o să-i dea omletei dacă lăsați frunzele mai spre final. Voi toca și usturoi verde, dar îl voi pune o dată cu ceapa la final, cu ceapa verde, pentru că usturoiul proaspăt e mult mai gustos decât cel uscat. Am terminat de tocat, urmează să spargem ouăle. V-am spus, eu o să fac omleta din 12 ouă, pentru că o să fie masa de seara noastră. Poate mulți vor spune că ouăle seara nu sunt sănătoase. Eu vă contrazic și vă spun că nu sunt sănătoase dacă mâncați dimineața la prânz și seara. Dar dacă mâncați odată la ceva timp o seara, o omletă, nu foarte târziu, nu o să vă afecteze cu nimic. Vă recomand pentru siguranța voastră să nu spargeți ouăle de marginea castronului unde amestecați. Pentru că după ce le spălați, ele mai pot conține diferite bacterii și să nu le adăugați în preparatul dumneavoastră. Acum, când batem ouăle, o să adaug sarea și piper. Fiecare adaugă cât crede și cum îi place. Eu nu am adăugat foarte multă sare, pentru că voi pune și brânză, un ingredient pe care încă nu vi l-am spus. Eu am o brânză sărată și de aceea n-am pus foarte mult sare. Acum vom pune la foc șunca cu cârnații și vom prăji într-un pic de ulei.
vrea să vă transmit mirosul de la cârnați cu șuncă, dar e imposibil. Deci miroase senzațional. După ce s-a prăjit un pic cârnatul, voi adăuga partea albă de la ceapă. Pe aceasta o călim un pic. Deci temperatura trebuie să fie ceva mai mică, să nu o prăjim direct foarte tare. După ce am pus ardeiul gras împreună cu ardei iute, mai lăsăm 5 minute maxim să călească totul împreună. Și după aceea urmează să punem ouăle. Acum voi adăuga ouăle împreună cu brânza. Brânzele de ceapă verde le voi adăuga după 30 de secunde maxim. După ce am pus ouăle și brânza, este timpul să dăm focul un pic mai încet, pentru a nu forța omleta să gătească. Eu vă spun exact cum o fac eu. Bănuiesc că toată lumea știe să facă o omletă, dar eu vă zic varianta mea. Cine vrea să o asculte, cine vrea să învețe ceva din ea, poate să aplice. Cine nu, sunt sigur că știți să faceți și dumneavoastră omleta acasă, că e foarte ușor. Dacă doriți acum să aveți omleta mai măruntă, nu-i puneți capacul și amestecați mai des. Eu așa o să fac de data aceasta. Dacă doriți să aveți o bucată întreagă de omletă, să nu fie sfărâmată, lăsați focul mic și puneți un capac, ca să nu se ardă pe fund. Și ea o să facă și deasupra și la interior și o să vă rămână o bucată întreagă de omletă, să zic așa. Puteți să o tăiați sau depinde de gusturi acum. Astăzi o să o amestec mai des ca să iasă un pic mai măruntă. E alegerea mea din seara aceasta. Omleta este gata, am fost să iau și o furculiță să o încercăm. Am stins focul. Haideți să o degustăm acum. Să frigă un pic. Frige un pic. A ieșit foarte gustoasă. Acum să aveți foarte mare grijă. Eu am pus puțină sare, pentru că aveam și brânza sărată, dar aveam și cărnatul de casă care sărat. Avem nevoie de sare încărnat pentru a-l putea păstra cât mai mult timp. Rețeta e perfectă. Foarte simplu, ați văzut. Se face foarte ușor. De fapt, omleta țărănească este o omletă simplă, cu cât mai multe legume, cu carne de la garniță sau șuncă sau cărnați de casă, pe care putem să o facem oricând dorim noi. Acum v-am mai spus, toată lumea știe să facă omletă. Este doar o idee pe care vă dau dumneavoastră. Nu vă învăț cum să faceți omleta pentru că e ceva foarte banal. Dar puteți să folosiți aceleași ingrediente sau să înlocuiți un pic și să preparați o omletă diferită. Nici eu n-am mai mâncat de foarte mult timp acest tip de omletă, pentru că uitasem de ea. De aceea v-am prezentat-o și dumneavoastră, nu ca să vă învăț cum să faceți omleta. Dacă vi s-a părut interesant, abonați-vă la canal, apăsați butonul de like, pe mine mă ajută foarte mult și în ultimul timp am dezvoltat canalul destul de mult. Suntem din ce în ce mai mulți și de aceea vreau să vă mulțumesc tuturor care mă susțineți. Până data viitoare, eu vă urez poftă bună, o săptămână frumoasă și ne vedem la următoarea rețetă. La revedere!